Salutare și eu aici Nico de la și astăzi vom face un info video să vă prezint ce serii voi mai face eu cu diferite jocuri. Deci în primul rând seria de Minecraft de Hearthstone vor merge în continuare. Iar cea de League of Legends probabil o să o întrerup și cea de Brawlhalla, nu știu, vedem. Probabil nu o să le întrerup, dar probabil o să le întrerup, fiindcă sunt preocupat cu o nouă serie care încă lucrez la ea și aproape o termin cu un Assassin's Creed care o să-l vedeți în curând pe canal. Deci în primul rând o să mai fac și cu World of Warcraft și cu I don't know, The Elder Scrolls Online. O să mai fac un preview fiindcă și l-a cumpărat. În curând pe canal, da, va apărea Just Cause 2 sau 3, depinde acum care mi-l voi lua, bar n-am. Just Cause 2 parcă mi se pare mai șmecher ca storyline ca Just Cause 3. Și eu joc mai mult jocurile pentru lor, nu pentru grafică. Ok, cred că v-am informat destul de mult cu seriile. Și cred că cam atât vă interesează. O să vă las și ID-ul meu de Skype în descriere. Și da, dacă vreți contactați-mă, vom vorbi, ne vom face și seara cu fanii pe livestream, mă rog, nu ca aș avea prea mulți fani, fiindcă suntem la început. Și da, mulțumesc pentru vizionare, la revedere!